Deci salutare lume, bine vă regăsit la un nou episod. Astăzi o să vă arăt niște lucruri chiar interesante de pe Brawl Stars. Deci haideți să începem. Prima dată se zice că dacă îți schimbi limba în franceză, Rico se va numi Ricochet și skin-ul ăsta pe Rico se va numi Clint Rickwood. Deci da, e adevărat, vedeți și aici Rico Shet. Și da, revin când îmi schimb limba din nou în engleză. Ok, deci am revenit și fiți atenți cum ar fi dacă îi dau invite cuiva care joacă în match. Și da, pentru că mulți nu știu să folosească chat-ul când sunt singuri. Hai să dau leave și vedeți și voi. Dacă apăsați așa normal pe chat, nu vă merge. Dar dacă îi dați cum ar fi invite cuiva care e în match sau nu neapărat care e în match și dați leave apoi că nu vreți să vorbiți cu el, decât vreți să faceți chestia asta, puteți vorbi liniștiți pe chat, puteți să trimiteți și emoji-uri, www. Oricum. Acum mai este când cineva îți dă invite, adică, și el o să dea leave. Poate puteți vedea, am primit deja invite-ul, nu știu de ce nu se conectează și el când dă leave, vedeți, o să rămâneți cu chestia asta, cu team codul și cu leave-ul. Da. Dar când sunteți dat afară, nu mai merge dacă primiți kick. Da? Deci nu mai merge, sau dacă dați voi leave-ul, nu o să mai meargă. Pentru că am încercat înainte chestia asta. Ok. Și acum haideți să vă arăt niște lucruri. Vedeți că la Colt are două liniuțe în partea dreaptă ca un egal. În partea dreaptă a mea, că din perspectiva lui Colt este stânga. Dar și în stânga nu are, dar când intri și selectezi brawlerul, din câte puteți vedea, are și în stânga, are și în dreapta. Și dacă selectați și acest skin are adică ăsta nu e skin, dar e la fel. Ok. Acum pe Bull, din câte puteți vedea, are cercelul ăsta în ureche, dar când iei skinul ăsta, poate sunt și alte skinuri la care merge, dar eu n-am alte skinuri pe Bull. Vedeți, nu mai are cercelul în nas. Acum o să trecem la Jessie. Din câte vedeți, nu are nimic decât două liniuțe, dar când o selectăm și ne uităm pe obrajii ei, are niște cercuri mari roz. Da, se observă. Da, acest lucru de fapt care era la Colt este și la Shelly. Din câte vedeți, are linii în ambele părți, dar aici nu are. Puteți vedea și pe acest skin, adică ăsta nu e skin, da? Pe ăsta nu merge să vezi în ambele părți, pentru că are peticul ăsta, dar Acum fiți atenți la Frank. Frank are foarte multe linii peste tot, la obraj să zic așa, dar când îl selectezi, el nu are nici măcar o singură linie. Mi s-a părut că avea ceva Frank la picior. Da. Acum e și o chestie la Bibi, adică vedeți, are două linii aici, dar când o selectați, nu e nici măcar o singură linie. Da. Și mai am la Jhin să vă mai spun ceva. Din câte vedeți, când îl vedeți așa din poză, îmi pare că ar avea ceva la gură. Vedeți și voi la buzele de jos, dar când îl selectez, nu. El este normal. Și apropo, mulți nu știu, dar da, Jhin este fată și da. Acum, dacă vedeți voi niște bug-uri la brawlerii ăștia, bine, în afară de stat la Sprout când efectiv iese mâna lui în afara pozei. Dacă mai vedeți bug-uri la brawlerii ăștia pe care eu nu i-am,
să le scrieți în comentarii și na. Ce să spun? Cam acesta a fost videoul, dar înainte de a-l termina am de făcut un anunț destul de important, pentru că vedeți, cam acesta este clubul meu, abia ce l-am făcut. O să intre câțiva oameni, o să mai intre, dar vreau ca voi să intrați pentru că primii 50 care intră vor fi vicepreședinte, apoi următorii 20 vor fi senior și ultimii 30 nu vor fi nimic decât member. Și na, aici am plecat să mai aduc niște oameni, sper să intre până la urmă. Da, na, sper să intrați și voi, să ajutați acest club. Și dacă nu postez pe YouTube, o să vă spun pe clan ce se întâmplă. Pentru că, na, fac și experimente, o să fac și experimente multe pe acest joculeț chiar interesant. Și dacă mai vreți lucruri interesante, adică, da, dacă mai vreți să vedeți niște greșeli la brawleri, na, puteți să înscrieți în comentarii dacă mai vreți, pentru că eu clar că o să le observ. Și na, deja am observat una, dar na. Dar mie nu vine să cred că am reușit să iau astăzi gadgetul pe cioară. Și mai am încă o întrebare pentru voi, pentru că în fiecare episod la final o să vă pun câte o întrebare. Acum este, să zicem, o excepție că vă pun, adică vă zic de data asta o întrebare, că data trecută v-am spus o sugestie ca să intrați la mine în club. Și întrebarea este cu ce skin să joc pe Barley. Ăsta, Maple Barley, Wizard Barley, Golden Barley sau să joc cu Barley simplu. Sincer, mie îmi place cel mai mult Maple Barley. Deci da, cam acesta a fost clipul. Nu uitați să vă abonați, neapărat să vă abonați, să dați un like decât dacă vreți. Și na, scrieți în comentarii, pentru că acum la comentarii nu vreau să fac din ce în ce mai multe comentarii, dar vreau să știu ce să fac în următorul episod, dacă să mai fac din nou lucruri din astea. Și da, probabil episodul se va posta pe la 18, pentru că eu filmez pe la 17, adică pe la 5, probabil se va posta pe la 6, 26 jumate, cel mai probabil. Și da, o să mai fac un episod care probabil se va posta la ora 9, să zic așa, și 9-8. Și da, cam acesta a fost clipul. Noi ne auzim data viitoare. Pa, pa!